Salutare fraților și bine v-am găsit la un nou episod din minunata noastră serie de Metin 2. Tot pe țara românească, tot suntem băieți șmecheri, suntem aici pe treaba noastră. Bă, la ultimul episod ați văzut că la sfârșit a mers de 5 stele. 5 stele a mers videoclipul la sfârșit. Știi? Și avea probleme Windows și așa că l-am reinstalat. Deci am reinstalat Windows cu totul. Știi? Plus că am mai avut și școală și astea și de asta n-am mai postat, știi? Dar am revenit în forță, mi-am luat iteme, deja, nu sunt aici itemele sunt pe shop, nu sunt iteme așa scumpe, în total am dat 4 ani pe toate, gen bani mei strânși până acum, v-ați văzut și o metodă care am mai folosit-o între timp, 4 ani am dat pe toate itemele mele, iteme, bă, eu zic bune, adică e nebun, mi-am găsit la un preț cât de cât ok, uite, mă, dar eu n-am efectele, ce n-am? Efecte, aplică, 4, nu asta mă interesează. Efecte, gen, nu știu. Aplică, pe 1 trebuie să fie. Aplică. Pe zi mă așa, mă, nebunie. Nu știam, dar oricum nu bat metin ăsta acum. Bun, hai că între timp mai și povestim. Bun, mi-am luat iteme de 4 ani. Mi s-a dus între timp contul ăla, uite, hackerii, băi, dacă nu, ia fiți atenți aici, metodă de făcut bani acum, prezentată de Robert în chei chelpi, fiți atenți, știi cât valorează asta? Un caca jumate și am găsit-o acum pe jos. Deci să știți de azi înainte de la Robert, că vă zice el aici, colorant alb de păr, maro, ia să mă fac alb dacă tot, sunt băieții ăștia aici, legali, cum să mai... Au, ce bine stai, ești nebun. Deci câți bătrân. Deci să știți metoda asta de la Robert, găsiți aici chei chelpi o grămadă la hackeri și faceți banul. Bun, să revenim. Bun, și cred că am repetat cuvântul că mi-am luat iteme de 7 ori până acum, dar mă rog, ca fapt divers. Bă, și ce am zis eu? Hai mă să mai farmez un ultim episod în map 2. Ăsta va fi așa, gen, nu o să stau acum să mi se duc aia 15 zile prin map 2, nu. Ce aveți? Adică nu știu și cu timpul cum stau, că parcă văd că nu se duce arma. Dar nu o să stau atâta, vă dați seama. Farmez acum, pentru episodul ăsta, că am zis să fac și un mixtape, știi? Cum farmez. Deși am zis că, bă, mixtape, let's play, adică... Era, nu neapărat lene să fac mixtape, știi? Dar parcă, bă, las că mai bine merge un let's play, știi ce zic? Fac un let's play de 20 de minute frumos, mai vorbim și noi, că n-am mai vorbit, sunt la picior, dacă nu, numai pe grabă și pe chestii de astea stau și să mai lămurim și noi niște chestii pe aici. Bun, băi, itemele astea, v-am zis, nu sunt așa bune, doar că eu le-o să le folosesc doar în map 2, știi? Doar în map 2, vorba vine, dacă merge ca lumea treaba cu ele, o să le folosesc, eu știu, poate fac armatul și mă duc și eu oleacă prin deșert, să vedem cum stă treaba. Oricum, între timp, noi mai facem, o să vă arăt o metodă de făcut bani în episodul următor. Și noi o să mai facem între timp rost de bani, vreau să-mi iau un mistreț, am văzut că e 2 ani și ceva, 1 cu 7 zile, 2 ani și 500. Ne luăm și noi un mistreț, fie treaba, uite, notificări la telefon. Mă duc să-mi iau și abilitățile. Băi, căștile astea chiar mă enervează de mor. Nu știu ce au. Mi-am instalat și CSGO, pe calculator văd că merge acum, adică n-o dai cu Robert. Și vreau să-mi fac și un șamancă de fapt. Da, cred că pe asta o să o plătesc, să o fac nivel 55 și gata, ești nebun. Că nu stau eu să o cresc singur, ești nebun, nivel 55. Las, mai degrabă dau 20-30 kk. Am 60 kk momentan, nu la mine, v-am zis pe shop. Și separați, adică nu mai am ce face cu ei momentan. Eu v-am zis că aș vrea să-mi iau mistreț. Și nu știu, chiar mi-aș lua mistreț. Dar să văd acum. Și dacă nu, mi iau și eu, fac și o șamanca, că sincer, uai ce m-am speriat. Sincer, mai bun ar fi o șamancă decât un mistreț, pentru mine cel puțin. Că șamanca asta nu neapărat că o folosesc în map 2, că oricum nu o folosesc în map 2. Dar zic așa, că dacă fac și armatul și șamanca asta, cred că cu itemele pe care le-am cumpărat eu cu 4 ani, gândiți-vă că e 5 ani o armură bună și am dat 4 ani pe toate itemele. Măcar am mortală plus 9, măcar atât. Că dacă mă luam vreo ceva tigru sau de astea,
Era clar treaba cu mine. Știi, dar măcar mi-a luat o armură, am dat 2 1 pe ea, asta e cea mai scumpă pe care am luat-o. O mortală cu, bă, nu știu ce are pe ea, dar știu că are 50 atac, atât. N-are PV, PV oricum n-are, dar am zis, bă, ce treabă are, mi-a luat o brățară de asta de argint plus 9, 1200 PV, 5 valoare, viteză de atac. Și am zis, bă, o folosesc pe asta, mai am un colier cu 1000 PV și niște papuci cu 1500 PV. Eu tot căutam un colier cu 2k PV, că știu că găsisem, știi, și de ăștia 60k, ca asta aș fi vrut să-mi cumpăr, știi? Și să dau, nu știu, să dau acolo să vedem care e situația. Vedem dacă merge. Și mă, ce tot îmi pierd ideile, mă, ești nebun, că mă gândesc în toate părțile. Și zic așa că, da, dacă ei fac șamanca mai întâi și după aia caut să bag într-un colier din ăsta și după aia să-mi iau mistreț, sau mai întâi mi-iau mistreț și aia e, șamanca o fac la sfârșit, nu știu, oricum, habar n-am cum să fac, dar aș vrea totuși un colier, să văd cum mă rezist. Momentan, după calculele mele așa, am cam 8k PV la nivel 35. 8000 PV zic eu că, na, merge treaba, știi? Adică farmezi cu 8000 PV. Prin deșerți, prin plauărci, că eu vreau și plauărci, și tot așa, aș vrea să-mi iau și un FMS cu, văzusem eu, la 80 kk, medii 25-20 urci, știi? Și pietre plus 3. Și am zis, bă, băiatule, ești nebun, e chiar mișto. Ba nu, avea mobi plus 4 și fatală plus 3, adică era și mai bine, știi? Și era la 80 de milioane, de eu n-aveam bani, aveam vreo 20 de milioane și aveam shop-ul pus și nu se cumpărase nimic pe el. Și chiar n-aveam bani, că l-aș fi luat, să mor de nou. Știi că, băi, ești nebun, 25 medii, mobi plus 4 și 20 urci. Păi deja numai FMS-ul ăla își făcea toată treaba la urci acolo. Mai aveam 50 atac pe armură, mai eram și full STR, deci aura era ca la ea acasă. Și rupeam, ești nebun. Da, na. N-a fost să fie, n-am avut atunci ocazia, îmi pare rău, sincer. Ești nebun, ia de să bag și aici astea. Nu, până acum am stat și m-am plimbat fără licoarea aia. Să vedeți ce profesionist adevărat. 200. Bă, să dă damage, să dă. Ceea ce e bine. Nu știu cât de bine, dar e bine, nu. Și v-am zis, episodul următor va avea metoda aia de farma și deja din următorul episod trecem frumos și noi să farmăm prin map 2, nu? Păi da. Vedeți noi cum rezistăm, adică de rezistat oricum rezistăm, rezist cu itemele astea în map 2, că am fost deja, știi? Am fost și am bătut un metin de 35 cu contul de 18, ăla din episodul trecut, știi? Ăla de 20 de fapt, știi? Cu ăla am fost și am bătut un metin de 35 și l-am bătut, știi? Și nici am fugit doar o dată de la metin ca să omor arcași. Și gândești că e nivel 20, știi? Adică, na, dar drept că e abia nivel 20. Și nici așa mult, na, aveam 1000 PV pe mine atât. 1400 PV, adică luam 2 hituri, deja trebuia să fug. Știi? Și am zis că n-are treabă. Și uite că a mers, până la urmă, am bătut metinul ăla și am zis că, bă, băiatule, uite cum era un metin aici sus. Până la urmă merge, știi, și cu itemele astea, îți dai seama, acum așa mortală și am și coiec de astea 21 plus 9 și pentru, bă, ești prost, mă? Metin 1, 2, 3, așa, în dung, mamă, ăstea erau metini în linii. Uite, frumos. Ce mixtape să mai faci, mă, băiatule, ești nebun la cap când eu prind aici metin după metin. Ce mixtape pot să mai fac eu pentru băiații nebunit? Păi, eu știam că o să se întâmple asta, că eu am pus metinele astea aici. Și abia aștept, sincer, chiar abia aștept să-mi fac toate itemele ca lumea, cum mi le imaginez eu așa, la nivel 35 să am toate itemele perfecte și o să reușesc să me le fac, sunt sigur de chestia asta, că am stat așa mult prin piață încât am învățat toate prețurile, sincer. La multe chestii, nu la toate chestiile, dar la câteva gen itemele astea care îmi trebuie mie, le-am învățat la toate prețurile. Deci știu cam cât m-ar costa, de exemplu, un scut cu imun, știi? Un scut cu imun pentagon costă 3 ori. Bam. Și mie trebuie 3 ori ca să pot să farmez la orici, că eu fără imun nu mă duc la orici, că n-are rost să mă chinui, știi? Mă mai și enervez degeaba când dau aia stan într-una, știi? Așa, după aia
o să vând armura înapoi cu 2 uni cu cât am luat-o. Eu când am cumpărat-o, am văzut că e ieftină și că e plus 9, are grabă plus, protecție plus 4, grabă plus 3. Și avea 5 bonusuri și avea 50 atac și are și 5 absorpții PV. Acum mi-am amintit. Adică ea nu e chiar așa de bună, știi? Dar bă, pentru 2 uni merită. Dacă avea și skin deja ceream prea mult, știi? Dar oricum skin-ul e doar așa de fashion. Și nu prea eu. Adică mi-îți dai seama, mi-ar fi convenit, ești nebun să ai un skin ceva de costum sau pana mea, nu știu, de asta armură beta. Dar nu. N-are că, deși am văzut la 2 uni cu skin, dar aveau 2 KPV, pietri plus 3, de asta 2 uni cu skin de asta de armură beta mi se pare. Dar avea doar 2 KPV și în rest era, nu știu, 1 absorpții PV, 2 PM, nici nu mai știu ce era, oricum slab erau bonusurile alea, știi? Și pe mine nu mă interesează chestia asta, pentru că eu vreau map 2 să dau damage, nu mă interesează PV-ul, PV, știi? Adică nu vreau să mă duc în map 2 cu 20 KPV. Dar ce dracu fac acolo, ești nebun la cap? Păi eu cu 6 KPV pot să farmez în map 2 și nu fug de la metine. Păi mă interesează apărarea, ești nebun la cap? Și oricum o să vă dau și eu niște informații, tot așa, pentru map 2, în caz că tot așa sunteți începători, cum am apucat și eu acum de la 0. Și o să vă dau și vouă niște informații care vă ajută ca să știți ce, gen cum să vă calculați toate nebunia asta cu itemele, cu astea, știi? Sunt unii care știu exact ce le trebuie și sunt unii care, cum sunt eu, își mai calculează, știi? Bă, la nivel 50, ca să bag metinul ăla, ce-mi trebuie? Păi trebuia aia, știi, cât apărare, cât PV, știi, ca să nu fug de la metin. Cam asta e ideea, să nu fugi de la metin, că îți ocupă timp, știi? Și cu cât nu fugi de la metin și bați metinul mai repede, cu atât farmezi mai repede. Deja de la nivel 45 în sus e o plăcere să farmezi, pentru că îți dă pietre, opa, mi-a dat și fiere de urs, îți dă și pietre, îți dă și cărți ale uitării, SS-uri, dar SS-uri nu mai sunt așa scumpe. Înainte, babcior, cine pica SS zice că i-a picat 2 aure, una după alta, și acum, mă rog, să mai schimbă situațiile. Bun, dă-ți deschidem și noi cu farul ăsta. Avem așa o grabă din asta, o grabă, nu, coarda asta mov, să mă mișc eu așa mai repede. Bă, nu v-am uimit acum cu farmatul, zice acum, uite, bă, dă Robert damage-uri din alea nebune, că abia mi-am făcut contul, știi? Dar oricum, știți ce voi, dau 500 pe hit. Adică, oricum n-am schimbat niciun item, tot așa full STR, n-am pus nimic altceva, am plus doar mi-am vopsit părul, dacă puteți observa. Bă, hai să schimb caracter, să schimb CH-ul nebun ăla. Ia fiți atenți aici, schimbă caracter. De Robert acum. Da, o mică problemă, ne-am întors. Trebuie să opresc filmarea, să o pornesc din nou. Opa, uite bă. Ești nebun. Direct metin aici. Pe felie. M-a așteptat pe mine metinul ăsta. V-am zis că eu îți vorbi cu ăștia care crea jocul, știi? Și le zic, bă, hai mă apuc și eu de farmat asta, spune și voi metin acolo. Eu le dau coordonatele, știi? Și de asta eu găsesc metin așa ușor. Chiar dacă n-am farmat în ultimele 2 săptămâni 300 de metini. Am făcut 4 ani, dar oricum, v-am zis, n-am făcut numai din farmat asta, știi? Dar zic așa, că din 400 de metini câte am farmat eu, sau, mă rog, nici nu mai știu cât am spus prima oară, știi? Așa, e noapte, nu știu dacă ați observat, dar e 11 și un sfert și eu de când cu școala nu pare să obișnuit așa să mă mai culc, mă culcam eu înainte la 3-4, știi? Și obosesc un pic, dar mă pune editez, după aia mă culc. Mi-am făcut toate temele, am stat azi până la 10 să scriu la fizică. Am zis că vrea să ne pună notă, știi? Și am zis, bă, măcar așa să mai iau și o notă. Ia, mai bag aici o tură. Metinul ăsta mai arde lovleacă. Uite, și încă unul acolo, perfect. Uite, deja a crescut damage la 350. Nivel 12.
Farmează, contul farmează, nu dai cu el. Bate contul ăsta de... Hai, pârii oasele pe el. Acum farmează. Mi-e frică să mă ia de el, ești nebun. Asta e un tange să se un videoclip mai monoton un pic. Și eu sunt obosit și simțeam nevoia totuși să filmez și eu știu că n-am mai filmat de mult, dar tot am zis că mai stau un pic, chiar aveam chef să mă intru pe Metin, știi? Vă zic când s-au vândut pe shop ce am pus și am zis, bă, ce naiba să fac? Și oricum știam că trebuie să-mi fac caracter nou. Așa că m-am apucat, ia dă să bag aici mănușa, poate mai îmi dă niște fieri de alea de urs de astea, dă astea mai scumpe așa și mai bag mănușa, mai merit. De cât are asta, mă? 24 viteze de atac, mamă, ești nebun, ce fel dă, zici că e băgată în priză. Uite o fiere de urs. Are, mă, ești nebun. Merge mâna la oar. Nu dai cu el. Haide, mă, ia fi atent aici, aura asta. Sfârșie. Băi, băiatele, da. Deci, pe bune, am mai încercat să mai filmez. Nu-i prima oară, nu vreau să mă năcăcat, dar nu-i prima oară când când încerc să filmez. Băi, și de fiecare dată... 29, auzi, da. Și de fiecare dată când filmez, bă, nu pică, bă, nimic, bă, ești nebun, deci n-ai cum așa ceva. Deci filmez, bat 100 de metri pe filmare, că am încercat să fac un mixtape și de asta și m-am oprit acum că mi se cam înțeapă uneori, știi? Și dacă, de exemplu, schimb sau cum am schimbat acum CH și de asta l-am oprit, știi? Că mi-era că dacă schimb CH-ul să nu meargă după aia, să mi se audă vocea bine, dar de fapt imaginea să meargă înțepat într-una, știi? Și am zis că măcar să verific să nu am surprins la sfârșit. Și am uitat ce vreau să spun. Băi, băiatule. Nu știu mai despre ce vorbeam. Nu zici că-s drogam, mă, să moară ăsta dacă nu. Băi. Despre ce dracu vorbeam, mă? A, da. Mă? Sau? Vorbeam despre chestia asta, că mi se bloca mie. Mamă, ce tâmpit sunt să mor. Că... Păi, băi, ești prost, mi-a de gata, deci mi-a murit creierul. Gata. S-a pus puncte, ești nebun la cap. Văleu. Nu mai știu care despre ce vorbeam, să mor de că mai știu. Mamă, nu mai filmez noaptea, gata. Nici mă împuși, nu mai filmez, dau o dracă de stații că... Mai știu, mă, ce vreau să zic, ești nebun la cap. Dai seama, la 15 ani, 16 aproape. Gata, amnezie curată. Da, cred că vreau să zic ceva de cont sau de viteză de atac, sau nu mai știu. Nu, chiar nu mai țin minte, oricum. Cred că o să mai pun eu niște pauze pe videoclipul ăsta să mă fac de căcat că... Dacă nu adorm în timp ce editez, bineînțeles. Aici cred că îi punem și pauză, nu de alta, dar mă simt chiar obosit și nu vreau să vă induc și vouă starea asta mea de oboseală. Că-s vai de cur meu. Că mâine oricum, dacă am timp, mâine postez episodul ăla, numărul 2. Din numărul 2, doamne, metoda a doua. Hai, Robert, cu româna. Bun, hai să ne oprim aici. Să că mă pune acum editez, nu par chiar așa handicapat și drogat. Nu că n-aș fi, glumesc. Bă, băieți, cam atât a fost și cu acest episod. Nu, n-a picat nimic, ca de obicei, oricum. Da, gata, mi-am amintit despre ce vorbeam. Ziceam că de fiecare dată când pornesc filmarea, mie nu-mi pică nicio carte bună și când închid filmarea am avut ocazia, când am închis filmarea, să-mi pici două auri una după alta. Gata, am spus-o, mi-am amintit să nu cumva să uit. Bun. Băi, băieți, cam atât a fost și cu acest episod. Eu am fost Robert. M-am chinuit și pe aici să vă surprind un pic, dar mai mult v-am plictisit, cred. Băi, am fost Robert, până data viitoare vă pup și vă iubesc. Bă, cel mai important, noapte bună, să vă culcați, să faceți orele voastre de somn și dacă sunteți mai mari și vă duceți la muncă, dormiți, bă, dormiți, că e gravă situația. Așa. Da, nu uitați să vă abonați, dați voi un like acolo, scrieți voi în comentariu să vă știu dacă vă place ce mai fac eu pe aici. V-am zis, episodul următor, mare metodă de făcut bani. Bă, nu-i clickbait, deci titlul va fi gen ceva, cum să faci 1 miliard în 2 săptămâni. Cam așa, cam ăsta e titlul, de la zero, tot așa de la zero. Pentru că metoda aia nu necesită investiții aproape deloc, gen, știi?
gen, poți să investești în ea sau nu poți să investești, dar poți să investești timp sau bani, ceva gen. Oricum, degeaba vă zic eu acum, o să vedeți mâine. Bun, bă băieți, v-am zis, comentarii, like-uri, astea, subscribe acolo, să ne auzim cu bine, până data viitoare, vă pup și vă iubesc, pa!